Bună ziua! Te-ați pregătit? Da. Bună! Stimați cetățeni, așa cum am promis acum o săptămână despre faptul că pregătesc către Procuratura Generală, deci un demers, în urma arestărilor de la data, sau evenimentelor, mai bine zis, petrecută la data de 2 februarie, unde procurorii din cadrul Procuraturii Anticorupție și Ofițerii Serviciilor de Informații și Securitate au efectuat mai multe percheziții la domiciliul a 13 ex-deputați din Parlamentul Republicii Moldova, care la 21 decembrie 2015 au părăsit fracțiunea parlamentară a Partidului Comuniștilor din Republica Moldova, iar ulterior au creat o platformă social-democrată, care apoi în 2017 au aderat la Partidul Democrat de Moldova. Și reținând că perchizițiile au fost efectuate în cadrul investigării faptelor de îmbogățire ilicită a celor 13 ex-deputați în Parlament, în calitate de deputat în Parlamentul Republicii Moldova, solicit ca Procuratura Generală să investigheze și circumstanțele și condițiile în care cei 13 foști deputați au părăsit fracțiunea din care făceau parte. Având în vedere că dosarul pornit vizează infracțiunea de îmbogățire ilicită, solicit Procuraturii Generale ca și în cazurile de îmbogățire ilicită să fie investigate în conexiune cu anchetă penală efectuată de către procurorii anticorupție pe faptul corupării unor deputați din Parlamentul Republicii Moldova pentru părăsirea fracțiunilor sau fracțiunii parlamentare din care fac parte. Dosarul respectiv de îmbogățire ilicită nu este unul care să cuprindă toată complexitatea problemei, deoarece nu a avut loc o cumpărare pentru un anumit tip de servicii, dar a fost o cumpărare a unor deputați care ulterior i-a permis lui Vladimir Plahotniuc să uzurpeze puterea politică în stat. Finalitatea logică acestui dosar trebuie să urmărească săvârșirea componentei de infracțiune prevăzută la articolul 339 Cod Penal al Republicii Moldova, uzurparea puterii în stat. Din acest considerent, solicit Procuraturii să prevească în ansamblu această problemă și să investigheze cazurile cu atragerea la răspundere nu doar a celor arestați, dar și toți cei care au plecat ulterior. În motivarea bănuielii de comiterea infracțiunilor de uzurpare de putere de stat, la sfârșitul anului 2015, un grup de 14 deputați au părăsit fracțiunea Partidului Comuniștilor de Republica Moldova, anunțând că nu vor să mai facă jocul de formațiune care i-a dus în Parlament. Transfugii s-a reunit în Platforma Social-Democrată pentru Moldova, iar ulterior, în luna martie 2017, au aderat oficial la Partidul Democrat. Ca argument, privind cumpărarea celor 14 ex-deputați, au servit și declarațiile liderului PCRM Vladimir Voronin, care a declarat de mai multe ori public că celor 14 deputați transfugii s-ar fi plătit bani grei. Și unii deputați, printre care și Elena Bondarenko, au spus despre faptul că li s-au propus bani ca să treacă la Partidul Democrat din Moldova. În presă s-au vehiculat sume între 300.000 și 500.000 pe care ar fi primit unii deputați pentru a migra la Partidul Democrat din Moldova. Anterior, într-un interviu pentru Ziarul de Gardă, fosta deputată Ina Șupac a declarat că principalul partid de guvernământ din acea perioadă, Partidul Democrat, a cumpărat deputații pe CRM cu sute de mii de euro. În acest context, drept argument privind bănuiala de comiterea infracțiunii de îmbogățire ilicită care a dus la uzurparea puterii de stat, trebuie investigată nu doar în privința celor 14 ex-deputați care au părăsit fracțiunea Partidului Comunist de Republica Moldova, dar lista trebuie extinsă și în privința altor ex-deputați din Partidul Liberal Democrat din Moldova și Partidul Liberal și unii deputați neafiliați, care au părăsit formațiunea din care făceau parte și ulterior au aderat la formațiunea Partidului Democrat din Moldova, dar și la o fracțiune care a fost creată în Parlament, fracțiunea sau grupul parlamentar al Partidului European de Moldova. În contextul celor menționate, dar și reieșind din gravitatea faptelor prejudiciabile invocate în prezenta sesizare, solicit respectuos examinarea acestei în regim de urgență în vederea tragerii la răspundere a persoanelor vinovate de săvârșirea faptei de uzurpare a puterii deci în stat. Potrivit prevederilor articolului 2, alineatul 2 din Constituția Republicii Moldova, uzurparea puterii de stat constituie cea mai gravă crimă împotriva poporului. Reieșind din cele menționate supra, se poate de concluzionat
că toate persoanele vizate în anchetele penale, inclusiv și cei ce urmează a fi investigați penal, au contribuit în mod direct la uzurparea puterii de stat prin crearea unei majorități parlamentare prin metode de corupție, influență și șantaj. Ulterior, faptele acestea au dus la comiterea faptelor de îmbogățire ilicită, cei ce procurori astăzi au posibilitatea de a demonstra legătura de cauzalitate dintre comiterea faptei de uzurpare a puterii în stat și îmbogățirea ilicită. Toate aceste fapte descrise mai sus reprezintă fapte infracționale, deosebit de grave, ce atentează la securitatea statului și la funcționalitatea autorităților de nivel constituțional. Iar nepedepsirea persoanelor care comit asemenea fapte ar determina repetarea săvârșirii unor fapte, ceea ce afectează principiile statului de drept și nu contribuie la edificarea acestuia. Problema migrării politice contra unor sume de bani, influență sau șantaj dintr-o fracțiune parlamentară în alta, în scopul constituirii unei majorități parlamentare confortabile, ridică mare semn de întrebare din perspectiva respectării rigorilor de integritate și în special a integrității politice. În contextul evenimentelor petrecute și relatate, având în vedere existența unor bănuieli rezonabile privind planificarea și realizarea de către un grup criminal organizat a unui plan criminal privind uzurparea puterii de stat în scopul formării unei majorități parlamentare prin metode de corupție, influență și șantaj în vederea menținerii ilegale la putere, cu încălcarea prevederii Constituției în temeiul articolului 22 al Legii Republicii Moldova numărul 39 din 1994 privind statutului deputatului în Parlament, în temeiul prevederilor Codului de Procedură Penală, adresez prezenta sesizare prin care solicit Procurorului General. 1. Începerea urmăririi penale pe faptul bănuieli rezonabile privind comiterea infracțiunii prevăzute de articolul 339 alineatul 1 Codul Penal, uzurparea puterii de stat, acțiuni săvârșite de un grup criminal organizat. 2. Examinarea în cadrul urmăririi penale a bănuielor de participare a celor 14 ex-deputați care au părăsit fracțiunea Partidului Comunist de Republica Moldova, inclusiv și a celor de la Partidul Liberal Democrat de Moldova, Partidul Liberal și cei neafiliați la elaborarea și punerea în aplicare a planului privind uzurparea puterii de stat în interesul unui grup organizat, criminal organizat al lui Vladimir Plahotniuc. 3. Verificarea în cadrul procesului de urmărire penală a posibilei coordonări și finanțări a grupului criminal în scopul uzurpării puterii de stat și menținerea ilegală la putere contrar prevederii Constituției al lui Vladimir Plahotniuc și 4. Să fie informat despre acțiunile și măsurile întreprinse. Aceasta este sesizarea care deci o propun, deci astăzi o depun deci la Procuratura Generală pentru a fi privit în ansamblu acea părăsire coordonată a mai multor deputați din mai multe fracțiuni, nu doar cei 14 care au plecat de la Partidul Comunistilor. Să ne uităm că cea mai mare fracțiune atunci în Parlament era fracțiunea Partidului Liberal Democrat, în urma care au rămas doar 5 persoane, iar unii plecând din Parlament, alții care veneau pe listă, automat, deci aderau deci la Partidul Democrat, ceea ce demonstrează că era o acțiune coordonată, o acțiune planificată și sunt multe semne de întrebare cum aceste persoane deci au aderat și mai departe au ajutat la uzurparea puterii politice deci în stat. Spunând acestea, deci mă duc să depun această sesizare către Procuratura Generală. Vă mulțumesc!